Sunt mulțumit că au rămas colegii demni și verticali, care au refuzat milioanele de dolari, care spre deosebire de cei care au plecat în acel grup, trăiesc la bloc, trăiesc foarte, foarte modest. Au rămas colegii demni și verticali, care au refuzat milioanele de dolari, trăiesc la bloc, trăiesc foarte, foarte modest. Au rămas colegii demni și verticali, care au refuzat milioanele de dolari, trăiesc la bloc, trăiesc foarte, foarte modest. Au refuzat milioanele de dolari, trăiesc la bloc, trăiesc foarte, foarte modest. Trăiesc la bloc, trăiesc foarte, foarte modest. Au rămas colegii demni și verticali, care au refuzat milioanele de dolari, trăiesc la bloc, trăiesc foarte, foarte modest. Trăiesc la bloc, trăiesc foarte, foarte modest.